Companii se pot ascunde escroci care vând iluzii. Vă țin de vorbă la telefon ca să-și încarce ei creditele sau, mai rău, vă propun să intrați într-o competiție după ce vă conving să achitați niște taxe inventate. Felicitări! În urma tragerii la sorți, Altex va desemnat câștigătorul unui telefon Nokia N97 și 10.000 de euro. Pentru informații, apelați la acest număr de telefon. Acesta e mesajul primit de un bărbat pe telefonul mobil. A urmat instrucțiunile și așa zisul reprezentant al companiei l-a învățat cum poate intra în posesia premiului. Veți merge să vă ridicați acest premiu de la orice magazin Altex. Acolo veți intra doar în posesia telefonului, iar pentru a intra în posesia sumei de 10.000 euro, vă veți prezenta la sucursala mare a BCR-ului. Pentru a-l convinge că nu este o glumă, în joc mai intră un individ care pretinde că ar fi reprezentantul băncii de unde câștigătorul își poate lua banii. O să facem o programare până în jurul orelor 18. Aveți mare grijă. Aceste conversații telefonice interminabile și neverificate nu fac altceva decât să vă încarce nota de plată. Pentru escroci, în schimb, înseamnă încărcarea unor conturi goale de mobil. Noi nu avem niciun fel de legătură cu aceste SMS-uri false și nici cu emitentul lor. Recomandăm tuturor consumatorilor care primesc astfel de mesaje să nu dea curs acțiunilor sugerate, să nu sune la niciun număr de telefon și să anunțe poliție. Aceste false promoții sau tombole sunt doar o metodă de a escroca persoane de bună credință, precizează și reprezentanții Asociației Operatorilor Mobili din România. Chiar și numele ProTV a fost menționat în anunțuri de acest gen. O doamnă din Botoșani a fost sunată pe telefonul fix de un bărbat care i-a spus că ar fi câștigat 10.000 de euro și o plasmă în urma unei extrageri din cadrul unui concurs organizat la televiziunea noastră. Precizăm faptul că ProTV nu organizează niciun concurs sau casting în afara celor care sunt promovate pe post ori pe site-uri. Tot la categoria CP pot intra și sutele de spamuri pe care le puteți primi în această perioadă pe mail.